bucurat foarte tare să particip la un proiect inovativ din punctul meu de vedere în România, la dezvoltarea lui. Mi s-a părut puțin solicitant la sfârșit, spre sfârșit, dar mă bucur că s-a terminat. Da, mă zic că în ultima săptămână ți-ai pus pirostriile și cu toate astea cu o mână semnai acolo și cu o mână băgai locuri pe păspăr. Cum a fost? Frumos, da. Ți-a plăcut, nu? Scurt și La m-am obiect. condamnat pentru toată. Asta, felicitări. Mulțumesc. Oricum, nouă ne-a făcut plăcerea. Ai fost Cody. cu siguranță, deci considerăm că meriți Cuprisosință premiu. Ai fost, ai fost cel mai consistent, adică au fost foarte mulți care au încercat să îngrașe corpul în ajun și n-au reușit, pentru că asta a fost situația. Tu de la început s-a văzut clar, ți-ai propus să câștigi, ai pus Păi asta am și vrut, am luat-o așa bine, după posibilitatea mea, adică propun un loc, îl duc până la capăt, ceva de genul ăsta. Am văzut că mai există și ai alte avut o medie impresionantă, ai avut peste 2 locuri pe zi, dacă e să facem media. Da, eu încercam să puncte 5, dar nu reușeam mereu. În unele zile n-am pus deloc, în altele am pus 10, 12, depinde cum stăteam. Că am mai avut, recunosc că am avut timp și la serviciu, asta e bine. E foarte bine. Și în rest ce sporturi faci? Pe primul loc, basketul, trekking, montan îmi place să merg pe munte. O să cumpăr în curând o bicicletă, că mi-am adus aminte de vremurile vechi. Da. Și jogging-ul, iar e un sport foarte bun. Nu știu, așa, în general, sunt polivalent. Mă descurc. La fotbal nu prea. Dar e bine că alergi oricum. Da. Și mi-a plăcut foarte mult proiectul și ideea și sper să, de fapt sunt sigur că o să le ajute multor persoane care vor să practice un sport anume sau, eu știu, să găsească o locație pentru sportul ăsta. Și în continuare trebuie lucrat, că Exact. chiar Ce ne dacă urezi? s-a terminat concursul, eu o să mai propun ce găsesc nou și asta. Foarte bine. Și ce ne urezi nouă? Păi, multă baftă în continuare, în dezvoltarea proiectului. Deja eu zic că s-a ajuns la un stadiu destul de avansat al lui și e păcat să stagneze acum. Și fă sport! Mulțumim mult!